Hai că nu e întuneric, mă, nu mai văd nimic. Hai la lumină. Hai, mă. Hai, mă, la lumină. Aoleu, hai la lumină, mă, n-auzi. Păi da, mă, dar nu se vede nimic. Cu cine ești, mă, în oraș? Hai că de la Plătezi. Eu fac de fiază ăștia. Nu, fac. Ăsta patronul toată dată. La poliție nu merge la două picioare. Costea nu merge două picioare. Al meu merge. Hai că